De prima dată vedete în România firma Orsi, cea mai specializată firmă în utilaje de întreținere al spații verzi și tocăture forestiere. De prima dată la Târg de la Cluj, în România. Aici putem vedea o mică gamă pentru utilaje industriale, excavatoare, bul de excavatoare și skid loader. Da? Și aici în târg avem noroc că sunt expuse foarte multe utilaje, în mod că fermierii pot să vadă toate aplicații în care Orsi primesc la nivel industrial și la nivelul comercial. Asta e un tocător care se numește Rio. Se vede siguranța pentru șocuri și ca o chestie unică în piață, toată susținere în fuziune de oțel. Suntem aici la stand de la Petru Group, că este dealerul nostru în zona centrală a României, în zona Târgu Mureș, Covasna și Arghita, o zonă în care sunt foarte multe pădure, de fapt foarte apreciată de la clienții astăzi, că a fost o prima zi foarte interesantă. Este tocătoare forestieră cu rotor otagonal, cu dințile cu tăietură dintre două parți. Ea se numește Best Forest 210, cu lățime de lucru de 2 metri și 10 pentru tractoare, de la 100 la 140 de cai. A fost o zi foarte interesantă astăzi, a fost interes. Orsi a fost cel mai căutat utilaj în standul de la Petru Group. Toată lumea mulțumită, pentru că e clar că toată lumea începe să aibă încredere și lama de zăpadă Tractor 310 a avut foarte multe cereri, în mod special și pentru camioane, tocătoare laterală primatist. Foarte multe utilaje și în stand profesional de la Petru Group. Asta e prima zi. Mâine speram că să fie și mai bine. Petru Group are mare încredere în firma Orsi. De fapt, este prima firmă în lista lui de ne auzim, ne vedem mâine.